Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Vin în sfârșit astăzi alături de voi pentru că abia acum am reușit. Așa cum bine știți, pentru cei care mă urmăresc în mod recurent, în jurul meu, în jurul locuinței mele, este foarte mult zgomot. Pe lângă acest zgomot se întâmplă și foarte multe lucruri în lumea în care trăim, așa cum am început să transmit și să vă transmit și să spun oricui m-a întrebat sau oricui a fost interesat de aceste subiecte. Energia este joasă, lumea trece prin schimbări și da, sigur că putem fi bine. Însă binele acesta este alegerea noastră. La modul în care se prezintă acum lumea din care facem parte, voi fi sinceră cu voi, lucrurile nu stau foarte bine sau foarte roz. În sensul în care toată lumea este apatică, cuprinsă de teamă, de panică, de frică de necunoscut, fiecare om are problemele sale. În consecință și eu am ales să petrec mai mult timp cu fiica mea, cu familia mea, cu soțul meu. Așa am simțit nevoia acum. Am avut și câteva zile în care am fost într-o scurtă excursie la Marea Neagră, unde am avut o pățanie foarte interesantă. Eu eram cu fiica mea pe plajă și căutam scoici. Aveam o activitate destul de drăguță, de exploratori, vremea era însorită, ne distram pe cinste. Dintr-o dată, când am privit în zare marea, am văzut o ceață teribilă care se apropia de țărm și în momentul în care am ridicat, practic, capul cu niște scoici în mână împreună cu fiica mea, m-am trezit într-un nor. Nor la mare, o ceață venită de nicăieri. Înainte cu 5 minute am stat un pic în contemplare și am cerut adevărul. Și am înțeles multe prin acea ceață care s-a năpustit, că a fost totul brusc. Ce pot să vă spun în acest moment este că energia, așa cum am menționat anterior, este foarte joasă. Vă arăt ce am făcut eu astăzi. Pentru protecție, nu ne atacă nimeni în mod deosebit, dar totul ne atacă deodată. Mi-am pus în acest castronel niște sare, pur și simplu, pe care din când în când o mai și mănânc. Acum am văzut că am folosit un castronel de al fetiței mele cu un personaj dintr-un serial de desene animate și în castronel scrie Be happy, fii fericit. Fericirea, într-adevăr, este o alegere. Mai scrie aici, uite ce frumos, și be free, să fii liber. Și cam atât. Sunt foarte multe inimi. Și uite că mă urmăresc pe mine cățelușii. Astăzi vom vorbi despre toate și despre subiecte, poate pentru unii mai sensibile. Dacă sunteți plictisiți, nu mă urmăriți, deși de-a lungul anului cu Jupiter în Gemene am făcut tot posibilul să încerc să vă ajut să vă detoxifiați de dopamină, să vă ajut să vă relaxați sub o formă sau alta. Dacă sigur că informațiile de aici v-au fost utile de-a lungul timpului, pentru că suntem nerăbdători, totul este foarte apăsător și nici luna mai nu este una foarte ușoară. Va retrograda Pluton în Vărsător până pe 13 octombrie. Acest număr 13 înseamnă empatie sau disonanță, discordie, mărul discordiei, perioadă în care Pluton, care înseamnă moarte și renaștere, va lucra pe arhetipul vărsătorului al mulțimilor de oameni și va zgudui practic viețile noastre. Într-un sens foarte înălțător, îndrăznesc să spun, mai exact, va ajuta la eliberarea de blocaje, însă nu așa cum vrem noi, ci așa cum ne este potrivit în sensul vieții noastre, pentru a putea fi în siguranță. Mercur va fi și el în conjuncție cu Chiron în curând în Berbec. La nivel de identitate, cine crezi că ești, ce cauți pe aici? La nivel de mase de oameni, s-ar putea foarte multe țări să se coalizeze, oameni să se coalizeze. Știți, de-a lungul timpului v-am spus, noi în esență suntem suflete, nu avem granițe, nici limbi străine vorbite. Evenimentul acela despre care știți, turnul lui Babel, este practic căderea în conștiința omului și inventarea limbajului. Ca și în tehnologia informației, limbajul este unul de programare. Practic, vorbirea are dublu sens. Noi când spunem ceva, implicit și inconștient, mai transmitem și un mesaj în spatele intenției pe care o avem, fără ca noi să știm ce spunem cu exactitate. Limbile acestea au fost și ele inventate cu bună știință de cineva anume. Mercur va intra și el în Taur.
În săptămâna ce urmează, Mercur în Taur aduce puțină luciditate, dar aduce și orientarea atenției către resursele noastre primare, către materia primă, către bani, către mâncare, către corpul fizic, sănătate, către viața din planul material, pentru că atenția ne va fi îndreptată către această zonă importantă, zic eu. Acea pană de curent majoră din peninsula iberică, din sudul Franței și Andorra, acel exercițiu sau inginerie socială care s-a întâmplat, pentru că asta a fost în esență din ce am reușit eu să scanez energia, așa cum au fost și inundațiile din Valencia, pentru că și acolo s-au descoperit foarte multe nereguli după, așa cum sunt și toate conflictele active în acest moment în lume. Nu știu cine și de ce le face, nici nu mă interesează. Ce pot eu să vă spun este următorul lucru. Fiecare pe bucățica noastră poate să ajute să ridice vibrația acestei lumi în care trăim, la nivel energetic. Lumea, așa cum o vedem noi, pare solidă, însă noi suntem energie, tot ce vedem în jurul nostru este energie și totul se petrece doar la nivel energetic. De acolo pornesc toate. Luna aceasta este foarte importantă pentru că vom avea și o lună plină în Scorpion, de unde vom afla foarte multe lucruri, sau perioada din ultimele 6 luni cumva ne va ajuta să tragem niște concluzii importante. Ați văzut că multe dintre conspirații, ca să nu zic toate, au devenit fapte, așa cum a fost și cu asasinatul lui Kennedy și cu pandemia și cu multe alte lucruri. Găsiți aceste informații pe site-urile publice mari, nu sunt informații citite la colț de stradă. Avem și intrarea lui Saturn în Berbec, unde va fi un fel de restricție la nivel de identitate, sau mai bine spus, acest Saturn în Berbec ne aduce practic eliberarea de identitatea cu care ne-am obișnuit, numele, prenumele nostru, să înțelegem că suntem mai mult de atât. Îl avem deja pe Neptun în Berbec, falsa identitate, mirajul vieții, mirajul acesta în care trăim și modul în care ne asociem noi cu numele și prenumele nostru, cu viața noastră de aici, dar suntem mai mult decât oameni, suntem spirit în materie și în curând vom avea și intrarea lui Uranus în Gemeni, Jupiter în Rac. Sunt tranzite cu care noi, cu acest nume și acest prenume, nu ne vom mai întâlni. Voi încerca, eu încerc, să știți că zilnic am vrut să filmez, mă așezam la masa de lucru și începeau să lucreze bormașinile. Am avut și câțiva vecini care au profitat de zgomotul de care am fost însoțiți și au mai reparat și ei prin casă ce au avut de reparat. Voi încerca să vă fiu aproape cât pot de mult, zilnic dacă se poate, dacă nu, ori de câte ori am ocazia. Nici mie nu-mi convine, mi-ar plăcea să pot să am consistență în activitatea mea, deși în spatele camerei lucrez. Lucrez la cazuri și lucrez cu oameni care dintr-o dată se trezesc că lumea lor s-a răsturnat pe dos. Chiron acela din Berbec ne-a dat bătăi de cap, adică ne tot apasă butoanele sensibile și Mercur când va fi în conjuncție, adică în apropierea lui Chiron din Berbec, va scoate la suprafață, la nivel de umanitate, la nivel de colectiv, ce ne doare pe noi cel mai tare. Și așa cum am văzut și acum la acest eveniment de blackout, pana de curent, care a avut loc recent, oamenii s-au grăbit și au luat de pe rafturi apă. Apa va deveni o resursă foarte căutată, pentru că noi suntem în esență apă în această frecvență a materiei. Încerc să filmez zodiile, nu știu când, nu știu cum. Dacă reușesc, le veți vedea postate. Dacă nu reușesc, mea culpa, asta este tot ce pot face și nu voi pune presiune pe mine, pentru că nu mi este nici mie ușor. Hai să vedem mai departe. Ghidul și numărul 15. Lasă-te ghidat de intuiția ta și de nimic altceva. Lasă-te ghidat de puterea ta interioară. Este un moment foarte important la nivel de umanitate. Vă dați seama că înaintea noastră au mai fost și alte generații care au încercat să facă aceleași lucruri ca și noi. Poate au reușit, poate au eșuat. Nu vom ști asta niciodată. Cineva știe, dar informațiile acelea sunt ascunse sub un lacăt, departe de ochii noștri.
Însă ce putem face noi acum este să avem încredere mai mare în noi înșine și să alegem calea cea dreaptă, vibrația înaltă. Acestea de aici îmi seamănă mie a flori de mac și după cum știți, macul este un ingredient important în fabricarea morfinei. Deși durerea o simțim, practic ne paralizăm cumva pe interior, intrăm într-o etapă de negare. Vom ieși, putem ieși din această negare dacă nu închidem ochii la ce se întâmplă în jurul nostru și dacă alegem să fim obiectivi și observatori. Să fii observator nu înseamnă să stai pe margine, ci să conștientizezi ce poți face, ce nu poți face și să încerci prin a fi obiectiv și în echilibru să ajuți, prin a fi tu foarte calibrat, foarte aliniat la frecvențele potrivite. În tarot 15 este arcana diavolului, care le reprezintă ca arhetip pe Saturn și Capricornul, ceva legat de instituțiile statului. Sigur că vom avea și alegeri. Feeling-ul meu este unul, hai să spunem că sunt rezervată, nu în legătură cu alegerile, în legătură cu ce se întâmplă acum în întreaga lume. Ce pot să vă spun cu claritate, cu claritatea pe care o am eu acum, este că nimic din ceea ce vedem nu este exact așa cum pare. Și efectul de oglindă, exact ce spuneam. Ați văzut că ne uităm în oglindă, noi ne vedem inversați. Nu ne vedem în realitate. V-am vorbit despre cele două oglinzi, pentru că noi nu ne vedem fața cu adevărat. Și aici avem numărul 13. Fix până pe 13 octombrie va fi Pluton în retrogradare în Vărsător și ne va arăta practic ideea aceasta care are legătură cu prietenia, ce se poate întâmpla la nivel de inteligență artificială. Am văzut că s-a anunțat următorul nivel al inteligenței artificiale. AGI-ul este o inteligență artificială conștientă și din nou vă duc în trecut când am spus că sunt foarte mulți oameni, avatare, corpuri pe care le vedeți, care au conștiință, dar nu și scânteie suflet, pentru că sunt sub o formă sau alta acești oameni programați să execute un program de bază, nu au capacitatea interioară de a se schimba pentru că nu sunt în esență aliniați la lumina divină, să spunem așa, și nu au capacitate să creeze. Ei doar execută. Exact așa se poate întâmpla și în perioada ce urmează. Vom vedea exact pe cine ne bazăm, cum și de ce. Cine ne este alături. Pe de altă parte, să fim atenți la oamenii pe care îi întâlnim în perioada ce urmează săptămâna aceasta, oricând accesați voi acest clip, pentru că toate informațiile de aici sunt atemporale. Ajutor. Cine ne ajută și cu cine putem face echipă, parteneriat. Fie că vorbim despre relațiile de iubire, fie că vorbim despre familie. Uite. Cu cine poți face punte astfel încât să nu rămâi pe din afară. Aici avem cuvântul sărăcie. Sărăcie în sensul propriu al cuvântului. Așa cum am spus, atenția va fi îndreptată către resurse, către bani, către mâncare, către resurse primare, materie primă, pe ce punem noi preț, pe ce punem noi valoare, ce este cu adevărat important în perioada ce urmează, dar și expresia sărac cu Duhul. Pe cine te poți baza, cine este cu adevărat real în viața ta, în lumea în care trăim. Pentru unii dintre voi pot fi împăcări, pot fi conștientizări foarte puternice în ceea ce privește parteneriatele pe care le aveți acum, căsniciile voastre, relațiile pe care le aveți. 7 de cupe, 4 de spade, steaua, un altul preot, 9 de monede și 4 de bâte. Să știți că potențialul acesta pe care îl văd eu acum, în acest moment al vorbirii, care se poate desfășura în viitor, pentru că viitorul este relativ,
la acest viitor contribuim toți din aproape în aproape, poate fi destul de optimist. În sensul că va conta foarte mult alegerile fiecăruia dintre voi și dintre noi. Nu mă exclud din asta. În perioada ce urmează, cu cât mai liniștiți suntem și cu cât mai pe margine stăm, cu cât mai rezervați în ceea ce privește toată tevatura, toate informațiile, tot egregorul acela de informații care se creează în jurul nostru, cu atât mai bine. Pentru că există o autoritate aici care ne trage, există un fel de program, o programare, o credință a noastră, o doctrină după care ne lăsăm ghidați și asta ne împiedică să vedem obiectiv lucrurile, pentru că așa am fost noi obișnuiți până acum. Pentru unii dintre voi este la modul cât se poate de omenesc, de pământean, o evoluție optimistă în ceea ce privește relațiile voastre, în ceea ce privește parteneriatele voastre, se clarifică foarte multe lucruri, veți vedea cât de apropiați sau cât de tare vă îndepărtați sau că vă îndepărtați din ce în ce mai mult de cineva drag. Poate fi apropierea, poate fi conștientizarea unui om în ceea ce vă privește și anume faptul că vă iubește, că vă potriviți foarte tare, că fără voi această persoană nu poate funcționa, că voi sunteți jumătatea lor mai bună și acest lucru este sigur că da, binevenit, vă încântă sufletul. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre eliberarea dintr-o relație care nu mai servește, tocmai pentru că ați ajuns la concluzia sau puteți ajunge la concluzia că trăiți într-o relație, dar de fapt sunteți singuri în doi. Poate fi vorba pentru alții dintre voi despre ieșirea dintr-o perioadă de solitudine prin intermediul cuiva, printr-un grup de prieteni, să ajungeți să cunoașteți un om cu care să intrați într-o relație. Poate fi un eveniment la care mergeți, un eveniment social, poate fi în jurul unei sărbători, în jurul unei date importante, în jurul unui eveniment special din viața voastră. La nivel de plan material, lucrurile, dacă până acum au fost destul de tulburătoare, în perioada ce urmează, veți vedea că se ia o hotărâre. Există aici o decizie importantă care se ia. Ori voi luați această hotărâre, ori cineva ia o hotărâre care vă avantajează în mod direct pe fiecare dintre voi și ne avantajează pe fiecare dintre noi. Este pentru alții dintre voi o schimbare de direcție, pentru că ceea ce faceți în acest moment nu prea vă mai împlinește. Atenție însă că acest viitor este destul de tulburător, potențialul pe care ne aflăm implică foarte multe lucruri și foarte multe schimbări cu care ar putea ca nu toată lumea să poată ține pasul. Vor fi importante meseriile în viitor, ne vom întoarce într-adevăr la origine și la bază sau fericiți vor fi aceia care vor ști realmente să facă ceva. După anii 2000 încoace, să spunem, au apărut fel și fel de pseudo-joburi, fel și fel de denumiri foarte elaborate în ceea ce privește activitățile profesionale, însă acelea în esență pot dispărea foarte ușor în viitor. Am găsit zilele trecute o listă foarte interesant cu ce joburi se caută și cu ce abilități ar trebui noi să venim în plus sau ce abilități ar trebui să dobândim în plus până în anul 2030. Nu prea au nicio treabă cu ceea ce știam noi să facem până acum. Se schimbă lumea, uite, Plutonul învărsător, practic ne întoarce înapoi în trecut pentru a putea reevalua niște hotărâri sau pentru a putea lua o hotărâre în legătură cu viața noastră din acest moment prezent. Prietenii cei mai buni, anturajul, parteneriatul, căsnicia, toate aceste lucruri vor fi sub lupă. Se creează evenimente, traversăm situații prin care noi să ne convingem dacă suntem siguri de ceea ce avem sau dacă nu cumva am trăit într-o iluzie până acum. Atenție că vor fi tranzite pe arhetipul gemenilor, unde energia este mutabilă, ne putem gândi, ne putem răzgândi. Atenție că Jupiter este încă în Gemeni și nu s-a terminat toată această idee de rece-cald. Trebuie să avem foarte mult discernământ și pragmatism în perioada ce urmează. Pot fi situații care să te oprească, să te răzgândești dintr-o dată brusc, să ai o revelație și să spui, dar oare de ce sunt nemulțumit, partea plină a paharului, de ce nu o văd? Pentru că există și asta. Apar și schimbări în lume la nivel înalt, la nivel politic, apar niște schimbări.
veți vedea în curând că apar niște situații care, pe de-o parte, ne afectează pe fiecare dintre noi, pe de altă parte, fiecare va avea norocul propriu, șansa proprie în funcție de vibrația pe care se regăsește. Poate fi aici o sărbătoare, o validare, o promovare pentru unii dintre voi, o reușită. Reușiți să faceți niște lucruri la care ați lucrat foarte mult timp. La nivel medical este nevoie de foarte multă odihnă când se întâmplă aceste lucruri la nivel energetic, pentru că soarele este ascuns, pentru că energia este joasă, pentru că mâncăm o hrană și mâncăm niște alimente care nu ne hrănesc corpul, pentru că suntem deconectați de la pământ, pentru că umblăm îmbrăcați în poliester și încălțați în cauciuc, pentru că nu mai suntem aliniați la viața naturală, la originea noastră. Este nevoie să ne hidratăm mai bine și să ne luăm un angajament ferm față de noi înșine, să mâncăm cu bucurie, dincolo de faptul că hrana aceasta nu este foarte nutritivă pentru corpul nostru, nu mai este ca acum 10-20 de ani. Este necesar să învățăm, să contemplăm și să ne folosim puterea intenției și când mâncăm, și când facem ceva anume, pentru că putem suprascrie și chimicalele și substanțele și tot ceea ce a fost adăugat în acea mâncare. Asta în cazul în care mâncarea a fost crescută într-un mod destul de curat. Când bem apă, o putem încărca energetic. Când mâncăm o salată, o putem încărca energetic. Salata mă hrănește. Ce face rău corpului meu? Se asimilează doar ceea ce îmi face bine. Este o siguranță de sine aici. Foarte mulți oameni vor avea încredere. Apare și un eveniment fericit. Însă acest eveniment fericit este un fel de sabie cu două tăișuri. Poate fi un eveniment fericit pe termen scurt sau poate fi ceva cu adevărat benefic pentru viața ta, viața mea, pentru viețile noastre. Este o revenire la nivel financiar pentru unii dintre voi, printr-o alianță, printr-o colaborare, printr-un parteneriat, printr-un nou loc de muncă. Au căzut 3 cărți, să vedem despre ce este vorba. Balanța, buchetul și bufnița. Vedem dincolo de fațadă, citim printre rânduri sau limbajul cu dublu sens, secrete pe care le descoperim sau poate în mințile noastre se organizează informația de așa natură încât să nu mai fim creduli sau să începem să vedem lumea real, așa cum nu puteam sau nu aveam capacitatea anterior să o facem. Acest an, în esență, este bun pentru toată lumea pentru că aduce o finalitate, aduce finalitate de cicluri, indiferent despre ce vorbim aici. Pentru alții dintre voi aduce o reconciliere, să fiți atenți, uite că avem aici balanța care ne aduce în prim plan relațiile, ne aduce diplomația, rafinamentul, blândețea, negocierea, deci pot fi foarte multe negocieri în perioada ce urmează, încercări de revenire asupra unor decizii care pot fi de orice natură, cineva care te poate căuta din trecut sau din prezentul tău pentru a vă împăca, iar aici s-ar putea să fii surprins pentru că avem un număr 16, pentru că aceste evenimente se produc dintr-o dată, neașteptat. Alegerea sigur că îți va aparține ție, pentru că avem 7 de cupe aici. Pe de altă parte, să știi că este și ce dai aia primești. Dacă doar dai, a venit timpul să și primești. Dacă doar ai cerut, este timpul să și dai. Totul stă în echilibru. Și ca timp vorbim aici despre o săptămână, 2 săptămâni sau despre o săptămână, 2 săptămâni de când asculți tu acest mesaj. Lucrurile vor căpăta foarte clar contur pentru foarte mulți dintre noi în legătură cu apăsarea aceasta interioară pe care o simțiți, pentru că simt apăsarea voastră interioară în această toamnă. Lucrurile vor deveni mai clare. Vreau să văd despre ce este vorba aici cu această ghidare, cu acest magnetism pe care l-au natural animalele, uite, transformare, Pluton învărsător în următoarele
5-6 luni vă va ajuta să vă convingeți, să ajungeți undeva, să faceți un pas important în viețile voastre. Se subțiază, să știți, vălul acesta al iluziei care ne-a fost pus pe ochi. Vederea noastră se schimbă și nu vorbesc despre văz, vorbesc despre modalitatea în care am perceput lumea și în care o putem percepe de acum înainte. Se dublează 9 de monede pentru ca noi să putem lua decizii singuri pentru noi înșine. Se schimbă lucrurile și la nivel financiar. Și 6 de cupe pentru a putea fi în siguranță. Foarte mulți dintre voi vă veți găsi locul. Este o întoarcere la liniște interioară. Este un fel de reușită asupra unor lucruri. Sunt niște demersuri începute sau toate lucrurile bune pe care le-ați făcut voi de-a lungul timpului vă vor servi în perioada ce urmează pentru a triumfa, pentru a celebra, pentru a fi bine. Foarte bună energia. Uite, pentru că am menționat mai devreme un eveniment neașteptat, o persoană care te poate căuta reapărea în viața ta subit. Acest mesaj se confirmă. Aici avem un cristal, o structură cristalină, lucrurile tind către evoluția noastră, deși poate în aparență de multe ori nu par. Avem un număr 7 aici. 7 este numărul Matrixului. O potcoavă de cal, noroc. Noroc să treci dincolo de programarea făcută, noroc să îți depășești condiția la orice nivel. Sunt treburi legate de corazon, de inimă, evenimente plăcute în relațiile voastre de iubire, o amprentă, un lucru care se sigilează, scăpați de un conflict sau de un dubiu major și este și un rac. Luna iulie este foarte benefică pentru aceia dintre voi care rezonați cu acest potențial. Este ceea ce este. Facem ce putem, cum putem și cât putem. Un as de spade, pentru că din liniște vine epifania și momentul acela de luciditate profundă. Aici este un joc, vedeți, între unghiuri și cercuri, flexibilitate și ziua în care putem vedea curcubeul. Uite, curcubeul. Dar aici avem și un dragon, avem și bogăție, avem și necazuri, avem și iubire, avem de toate. Avem și drumul nostru în funcție de alegerile noastre. 21 este aici și 12 ceva în oglindă. În oglindă. Cumva se răstoarnă niște situații, se echilibrează, se calibrează la nivel energetic puțin lumea în perioada ce urmează și vom vedea. Vei vedea adevărul, vei ști ce ai de făcut. Cineva poate acum avansa niște demersuri. Poți rezolva un conflict într-o relație sau poți lua o hotărâre de care anterior te-ai temut. Tu ești constanta mea, stabilitatea și niște vești bune care au legătură cu viața ta sau poate fi vorba despre alinierea ta la o frecvență înaltă, astfel încât să fii stabil, să fii în siguranță, să ai toate cele necesare pentru un trai bun. Suntem ceea ce credem că suntem și aici avem o floare. Plexul solar, pe de altă parte. Nu te lăsa cuprins de panică și de frică. Așa a fost și pandemia. Panică și frică. Un eveniment plăcut. Uite, ți se îndulcește cumva viața. Îți poți schimba viața, poți ieși din situația în care ești, poți schimba ceea ce te frământă acum. Se poate schimba. Gândurile noastre sunt sub asediu. Intuiția și frecvența înaltă, muzică bună sau ceea ce spunem, uite, mai mulți, o negociere, un acord, o vânzare, cumpărare, prin voința ta, prin intenția ta, miracolele care se pot întâmpla.
Și tu poți avea parte de lucruri foarte bune, trebuie doar să crezi că le ai. Poate unii dintre voi vizitați medicul stomatolog sau pentru alții dintre voi este vorba despre a depune armele, a înceta să luptați în rutina voastră și despre a începe să credeți. Mai multă credință, putere în intenția voastră. Ne amintim niște momente în care am făcut ceva bun. Să ne amintim și de lucrurile frumoase din viața noastră, pentru că de acolo putem readuce în viața noastră bucuria și o putem proiecta și în viitor. O călătorie, o avansare, o schimbare de care puteți avea parte în perioada ce urmează. Uite, pentru că vorbeam despre intenție și cum putem încărca energetic, avem aici semnul la chakra coroană, alimentele și ce vedem noi la microscop, cum se schimbă structura apei, cum se schimbă structura unei flori, dacă îi vorbim frumos față de acel moment în care îi adresăm cuvinte urâte, și despre cum ar trebui să rămânem optimiști în perioada ce urmează, indiferent de ce se întâmplă în jurul nostru. Nu zic să ne legăm la ochi, zic doar următorul lucru, să luăm la cunoștință ceea ce se întâmplă, nu să fim nepăsători, ci să înțelegem că singura modalitate prin care putem schimba ceva este să lucrăm la noi, să ne reparăm pe noi, pentru că așa, cu cât mai mulți oameni bine echilibrați și vindecați, cu atât mai bună și lumea din care trăim. Toamna aceasta va fi de mare, mare impact în viețile noastre. Am un feeling foarte puternic. Sigur că în spatele acestor afirmații sunt foarte multe alte lucruri pe care nu le pot neapărat transmite aici, pentru că este și timpul scurt, nici platforma nu-mi permite. Ora 11:11. Puteți vedea dincolo de Matrix, de țesătura aceasta a realității, puteți materializa foarte multe lucruri sau ar trebui să începeți să vă documentați puțin despre cum este construită această lume. Avem o inițială D, o afirmație, un da, o certitudine. Unii dintre voi puteți avea parte de o cerere în căsătorie după o lungă așteptare. Reușiți unii dintre voi să vă mutați într-o casă în sfârșit, după ce ați stat foarte mult timp în chirie. Sunt și lucruri bune, sunt lucruri foarte bune chiar pentru foarte mulți oameni aici. Ideea este cum alegem să privim noi ce ne înconjoară și ceea ce se întâmplă. Eu vă mulțumesc tare mult, îmi doresc extrem, enorm de mult să vin și mâine alături de voi, fac tot posibilul să se întâmple aceste lucruri. Până atunci, să fiți sănătoși, să fiți bine, iubiți tot ce vă doriți voi mai bun pentru voi să fie. Să ne reauzim cu bine. Pa, pa!